Care ar fi un preț corect la combustibil, la diesel, de exemplu, la motorină? Tot mai mulți economiști pentru România plasează prețul corect undeva între 8 lei 50 și 8 lei 72 de bani după scăderea accizei cu 20%, da? Unde suntem noi acum? 8, suntem nu la 8 lei 50, 8 lei 70, suntem undeva la 10 lei 14, 10 lei 20. Așa că tot ceea ce se încasează în acest moment, ăia 1 leu și 70, 1 leu 50, 1 leu 70 de bani, sunt profit. Iar Consiliul Concurenței, din câte am văzut eu, a fost criticați, au fost acuzați că nu au luat măsuri mai dure împotriva companiilor petroliere, că au fost prea blânzi. Ei, bine, eu zic altceva. Acum, dacă tot le-au mărit și le țin acolo deja de o săptămână la 10 lei și 14 bani, cum ar fi să boicotăm noi astăzi, de exemplu, astăzi, mâine și poimâine, deci în weekend, o anumită companie petrolieră cu capital și românesc, da? Petromul, de exemplu, OMV Petrom, da? Să nu mai cumpărăm de la ei motorină, benzină, combustibil. Așa cum au făcut, de exemplu, suedezii, după modelul suedez, care, ca să determine scăderi de prețuri, au boicotat compania Shell. Da? Și la ei prețurile erau foarte, foarte mari. Ceea ce vă spun eu este de acum câțiva ani, deci nu ieri, alaltăieri sau astăzi. Dar oricum a fost un model foarte, foarte bun, pentru că n-a mai avut vânzări, compania Shell din Suedia a redus foarte, foarte mult prețurile, a redus prețurile într-atât încât și concurența de pe piață au redus, deci se poate. Pentru că, după părerea mea, în momentul de față, eu sunt un om cu viziuni liberale, eu sunt un om cu viziuni de dreapta, nu sunt un socialist, nu sunt un comunist, dar, după părerea mea, companiile petroliere câștigă foarte, foarte mulți bani, sunt lacome, se îmbogățesc pe seama noastră. Nespus de mult, pentru că sunt și niște resurse ale României despre care vorbim în acest moment. Așadar, degeaba spune Năsulea, economistul Năsulea, care îl respect și stimez și are în multe cazuri dreptate, degeaba spune că până o să ajungă prețul la petrol așa cumva la noi după o săptămână, 2, 3, o lună, acum noi ne alimentăm din alte prețuri, din prețurile mai mari, degeaba a coborât prețurile la barilul de petrol, nu degeaba, pentru că iată bulgarii vând undeva la 8 lei și 50 de bani. Prețul la petrol este mai mic chiar și în Grecia decât la noi, unde puterea de cumpărare e mult mai mare. Deci să nu comparăm mere cu pere, să comparăm mere cu mere, aș spune, cu toată dreptatea pe care o poate avea Năsulea. Eu zic că companiile petroliere în acest moment se îmbogățesc, sunt lacome și se îmbogățesc de pe urma consumatorului român, așadar cine vrea, nu obligat forțat, cine vrea în acest weekend, așa cum vă spuneam, să nu mai cumpere motorină, benzină de la OMV Petrom. Îmi pare rău, am toată stima pentru companiile românești și OMV Petrom, am avut și acțiuni la ei, dar în momentul de față spun pas. O să cumpăr, dacă o să cumpăr din altă parte, în niciun caz de la Lukoil, în niciun caz nu cumpărați de la Lukoil, care este companie rusească care finanțează războiul și crimele de război din Ucraina. Un weekend plăcut tuturor! Acestea fiind spuse, vreau să vă prezint în primul rând ce s-a întâmplat în Suedia, pentru că multă lume o să se întrebe: Vasile, de ce faci acest material? Ești cam putinist? Nu. Este o
atitudine civică pe care o am, pentru că și în Suedia au existat mișcări civice împotriva prețurilor la combustibil, iar cel mai celebru și masiv exemplu din istoria recentă este mișcarea de revoltă populară numită Benzinupproret, adică răscoala sau revolta benzinei. Această mișcare organizată de la firul ierbii a strâns peste 500.000 de membri și a culminat cu proteste masive pe străzi și acțiuni coordonate de boicot. Iată imagini de arhivă din timpul marilor demonstrații și blocaje legate de prețurile carburanților în țările nordice, inclusiv din momentele istorice în care asociațiile auto au boicotat giganții precum Shell pentru a impune tarife corecte. Exact despre ceea ce vă spuneam eu, că au făcut suedezii și eu zic că și noi putem trage niște concluzii, putem învăța din exemplul lor, pentru că au operat pe 3 planuri. În primul rând, organizare digitală masivă. Grupul de Facebook a devenit o forță politică, grupul acestora de Facebook. Au demonstrat că nemulțumirea din mediul online poate fi transformată în acțiune civică dacă toți membrii respectă aceleași reguli. De exemplu, să nu alimenteze de la o anumită companie într-o săptămână selectată. Ei, eu v-am dat așa de test de început doar în acest weekend. Solidaritatea a fost al doilea, solidaritatea între comunități a fost al doilea mijloc la protestele din Stockholm, unde s-au întâlnit cetățenii din zone rurale care depind critic de mașini, cu fermieri și transportatori, punând presiune uriașă pe guvern și pe companii. Dar rezultatul a fost unul foarte, foarte previzibil. Așa s-ar întâmpla și la noi dacă am fi uniți. Așadar, dacă apreciați acest demers al meu, nu ezitați să trimiteți mai departe, să distribuiți acest material, bineînțeles să îl comentați dacă sunteți sau nu sunteți de acord și să vă abonați la canalele noastre. Deci, ca urmare a acestei presiuni constante din partea societății civile, Suedia a fost forțată să aprobe pachete masive, de statul suedez, da, a aprobat pachete masive de miliarde de euro pentru reducerea taxelor pe benzină și motorină, demonstrând că marile companii și corporații petroliere și executivul suedez reacționează doar când cetățenii acționează la unison. Așadar, și eu cred exact același lucru ni se întâmplă nouă acum. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatora, nu ezitați să dați like, să comentați, să distribuiți acest material și să vă abonați la canalul Animatura. Toate acestea, mulți vor spune da, în apărarea lor și a companiilor petroliere pot fi luate și sunt obligați să spun aceste lucruri, pentru că trebuie să vedem lucrurile din mai multe puncte de vedere, și anume vor spune că mecanismul pieței din spatele prețului este motivul pentru care nu se scade prețul, deci motivul pentru care nu se scad tarifele în România. Dar pentru a înțelege de ce prețurile rămân ridicate, trebuie să demontăm mitul conform căruia prețul la pompă reflectă doar costul petrolului brut. Pentru că nu este așa, companiile petroliere și analiștii economici explică această anomalie prin mai mulți factori structurali, și anume decalajul de timp, efectul de rachetare și penele de combustibil. Prețurile la pompă reacționează instantaneu atunci când petrolul se scumpește, precum o rachetă, dar coboară foarte lent ca o pană când cotațiile internaționale scad. Exact ceea ce se întâmplă și vedem în cazul nostru al României. Apoi, benzina de astăzi este produsă din petrol cumpărat în urmă cu câteva săptămâni sau luni, la prețuri mai mari. Așa este. Deprecierea monedei naționale. Petrolul se tranzacționează în dolari americani. Dacă leul românesc slăbește în raport cu dolarul, ceea ce n-a fost cazul, deci nu avem motive să invocăm acest argument, orice ieftinire a barilului este anulată de cursul valutar mai favorabil. Deci nu este valabil, pentru că leu am rămas în același loc. Ba mai mult, în unele momente s-a întărit.
Costurile logistice și dependența de importuri, pentru că România nu își acoperă întregul consum din producția internă, importurile de țiței și de aditivi amestecate cu logistica regională complicată, și anume blocaje pe Dunăre sau la Marea Neagră, adaugă costuri masive care mențin prețurile ridicate. O să mai spună companiile petroliere, pentru că au o politică de stocare. Companiile sunt obligate prin lege să mențină stocuri de urgență. Aceste stocuri scumpe construite anterior trebuie rulate înainte ca ieftinirea să se vadă pe bonul fiscal. Și atunci ne întrebăm în final ce este de fapt lăcomie corporatistă sau profit legal. Eu zic că și una și alta. Acuzațiile de cartel și comportament fraudulos la adresa giganților Petrom, OMV și Rompetrol, eu zic că dacă ne uităm bine și Lukoil și Gazprom, așadar dacă astăzi, mâine și poimâine decideți să faceți, ca o paranteză, să faceți acest boicot, în primul rând nu cumpărați de la Lukoil și de la Gazprom. Deci ăștia sunt furnizori de insecuritate în România, sunt furnizori ai terorismului în regiune, cu banii lor se construiesc rachete cu care se omoară oameni, se construiesc drone care sunt apoi împinse către România pentru a crea acest război hibrid împotriva României. Dar, așadar, cum vă spuneam, nu uitați, nu cumpărați nici din Petrom, da? OMV Petrom, pentru că eu nu voi cumpăra în acest weekend nici de la ei. Ei sunt vizați în primul rând de acest boicot, fiind cei mai mari și cei care ar putea influența cel mai mult prețul la petrol. Da? Deci, revin cu ceea ce vă spuneam. Acești giganți petrolieri sunt acuzați de către Consiliul Concurenței din România, care monitorizează permanent piața din aplicația monitorul prețurilor, dar în ultimul timp, așa cum vă spuneam, au fost foarte, foarte moi, nu știu ce s-a întâmplat. Acest monitor al prețurilor a justificat și niște amenzi istorice în trecut pentru înțelegeri de tip cartel, da? A acestor mari producători. Totuși, în prezent, companiile adoptă o strategie de pricing la limita legii, numită asimetrie de preț, profitând de o cerere rigidă, adică oamenii trebuie să conducă pentru a merge la muncă indiferent de preț. Companiile își maximizează marjele de profit pentru a compensa pierderile din perioadele de criză sau taxele de solidaritate impuse de stat. Este lăcomie. Din perspectiva mea, din perspectiva consumatorului, da, este lăcomie, dar din perspectiva acționarilor este capitalism pur și se numește eficientizarea profitului. Da, și acum, ca o ultimă idee, ca un ultim mesaj, în concluzie, eu spun că până când consumatorul român nu va trece de la resemnare la acțiune, la o acțiune coordonată, prețurile la pompă vor continua să sfideze logica pieței libere, pentru că companiile vor taxa atât cât le permite piața, iar în România piața pare dispusă să plătească oricât. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!